Bine ați venit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem împreună la o nouă lectură generală pentru luna mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor, gândurilor bune, gesturilor de apreciere, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut felul în care eu interpretez cărțile, abonați-vă, dragilor, în felul acesta mă puteți găsi oricând cu mai multă ușurință și desigur nu uitați de like-uri și de această nouă metodă de like la superlativ care se numește hype, da, care apare pe YouTube. Eu oricum vă mulțumesc anticipat tuturor. Și acum, dragilor, suntem în luna mai, luna florilor și cu această ocazie chiar avem o lună plină pe 1 mai, care chiar așa se și numește, luna florilor, în Scorpion, o altă zodie de apă, la fel ca și voi. Este, să știți, luna mai împărțită, ca să zic așa, pe 3 etape de energie. De ce? Pentru că, așa cum v-am mai spus, începem chiar de pe 1 mai cu o lună plină, avem pe 16 mai o lună nouă în Taur și pe 31 mai este a doua lună plină, mai numită și luna albastră, în Săgetător. Fiecare dintre ele, luate la pachet și cu anumite aspecte astrologice importante pentru această lună mai, fac ca pe toată această perioadă să trecem prin, începem așa ca o furtună puternică, da? În care ne pot încerca emoții puternice și voi le puteți resimți cu atât mai mult pentru că sunteți și voi o energie de apă, la fel ca și Scorpionul. Emoții puternice, situații care pot răvăși lucrurile și scoate la suprafață ceea ce este murdar, ceea ce este ascuns. Cum de-al minteri și situații sau lucruri care ne forțează oarecum să ne schimbăm direcția. Să pur și simplu să nu rămânem pe loc. După care vine acalmia, vine acea perioadă de nevoie de stabilitate de la jumătatea lunii, în care lucrurile parcă încet încep să se așeze, începem să vedem, cum să spun eu, un anumit echilibru sau cel puțin să ne dorim un pic de stabilitate după o perioadă atât de agitată. Finalul lui mai cumva atinge apogeul. De ce? Pentru că vedem lucrurile mult mai clar, vedem exact care este planul de urmat, care este drumul pe care trebuie să mergem, iar în general alegerile și deciziile noastre vor fi mult mai clare. Da, e exact acea perioadă de liniște după o furtună. În ceea ce vă privește strict pe voi, din punct de vedere astrologic, dragilor din Rac, e o lună în care voi vă axați mult mai mult pe viitor, dar acordați o atenție mărită și pe ceea ce se întâmplă în jurul vostru și în special pe oamenii din jurul vostru. Dacă vorbim de, nu știu, de partea profesională, de muncă, de bani, aș spune că pot apărea colaborări foarte importante, atât în carieră cât și pe finanțe, care vă o să vă aducă anumite beneficii. Cum de-al minteri, pe partea asta sentimentală sunteți mai sensibili, nu că n-ați fi, dar e mai multă sensibilitate și apare nevoia asta de apropiere unul către celălalt pentru cei care sunteți în cuplu. Iar singureii mei
E posibil să începeți relații prin intermediul amicilor, al prietenilor, să aveți așa, să vă apară șansa începerii unei relații. Și acum haideți să vedem cu ce vine prima săptămână întreagă, cea care începe pe 4 mai, și avem berbecul, uite, o persoană încăpățânată, chiar ușor agresivă, de la care voi va trebui să aveți un pic de grijă. Poate apărea pe orice domeniu, da? Aici avem cam ce e important de știut săptămânal, pe săptămânile întregi care sunt pe această lună. Asta o spun pentru cei care nu sunt obișnuiți. Cei care mă urmăriți de ceva vreme deja v-ați obișnuit, știți despre ce e vorba. Apare o, cum să spun eu, o anumită discordie. E cineva acolo care își cam bagă coada. Poate între prietenii voștri, în membrii ai familiei. E cineva care creează așa niște tensiuni în a doua săptămână. Cea de-a treia săptămână avem fundița. Este foarte interesant aici pentru că, sau mai degrabă coada. Bine, că dacă stau, cred că nu, e fundița, nu e coada, e fundița. Dragilor, în a treia săptămână, nu știu dacă la locul de muncă, acasă sau în altă conjunctură, se pare că veți fi apreciați pentru ceva. Faceți voi ceva bun, ceva bine și primiți o apreciere, o recunoaștere a unor merite. Cea de-a patra săptămână avem punga, ceva important, cum ar fi un nou job sau, nu știu, ceva de bine, dar este important, care vine în viața voastră în a patra săptămână. Haideți să vedem acum și care este energia generală a dragilor mei din RAC. De ce vă este vouă teamă? Ia să vedem noi aici. Dragilor, pe avem aici o teamă și o lună în creștere, care îmi vorbește de o energie activă, constructivă, de manifestare. Să știți că energia voastră, în esență, deci în esență așa, arată acțiune totuși, arată decizie, arată provocare. Așa, pe parte pozitivă, aș spune că sunteți mult mai determinați să progresați, aveți mult mai mult curaj, dar dacă veți reuși să treceți peste o anumită teamă, peste o anumită frică, pe care o țineți în interiorul vostru, există orică e o anumită obsesie, anxietate, grabă poate să fie, dar este ceva care vă, în interior, care parcă vă oprește așa, parcă vă pune o piedică mică. Așa că energia voastră, dragilor din RAC, este aceea că ar trebui să finalizați, să pregătiți totul pentru un rezultat important, fără teamă, fără frică. Să finisați, să finalizați, să terminați ceea ce voi vreți să începeți, să nu vă lăsați portați de această teamă, să o învingeți. Știți ce se spune? Fac așa o mică paranteză. Curajul adevărat, știți care este? Este acela când îți învingi propria frică. A fi temător și a avea frică nu este o rușine. Te face uman. Dar în momentul în care tu îți învingi această teamă și această frică, abia atunci devii curajos în adevăratul sens al cuvântului. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru dragii mei din RAC. În luna mai, ce vine pe planul profesional, financiar sau sentimental? Să vedem.
Ce surprize vă rezervă această lună a florilor. Ia să vedem. Pe planul profesional se repetă de 2 ori 8. De 2 ori 8. Putere, manifestare, Saturn, energie masculină, Yang. Dragilor, să știți că sunteți hotărâți în primul și în primul rând să puneți niște limite sănătoase acolo unde e cazul, că e la locul de muncă, că e cu partenerii de afaceri, cu colaboratori, șefi și așa mai departe. Există o atenție foarte mare la detalii. Sunteți foarte activi, trebuie să vă spun că pe planul ăsta al muncii sunteți foarte, foarte activi. O perioadă în care voi vă veți spune atât energia cât și ceea ce știți cel mai bine să vă perfecționați în continuare. E o muncă constantă pe care voi o faceți, poate chiar vreți să faceți o specializare într-un anumit domeniu sau pe o anumită abilitate profesională pe care voi o aveți, așa că sunteți foarte concentrați pe ceva anume ce ține de cariera voastră profesională. Iar acest 3 de bâte îmi arată cu atât mai mult faptul că parcă încep să se vadă și rezultate vizibile, așa că e vorba de orice fel de proiect, că vindeți produse, că faceți proiecte online, că voi vă dați seama exact ceea ce funcționează și unde trebuie să ajustați lucrurile pentru a merge mai departe și pentru a crește, a vă extinde. Chiar pot apărea și noi șanse de colaborări. Și într-un mod foarte rapid cu acest 8 de bâte care îmi vorbește de faptul că proiectele se mișcă rapid, da? Apar schimbări, vești importante, aprobări rapide pentru un job sau un plan, decizii neașteptate, cumva arată o acțiune foarte rapidă și o adaptare pe măsură la situații foarte dinamice. Da? În care, așa cum am mai spus, ori apar oportunități, ori apar colaborări și pur și simplu ai o șansă fabuloasă de a vă extinde. De a vă extinde și de a primi răspunsuri rapide, dar și la rândul vostru de a acționa rapid. Pe partea bănuților, e cineva care nu o să vă prea placă, o să ieșiți un pic șifonați din punctul ăsta de vedere, dar nu vă veți pierde poziția, adică chiar dacă veți pierde niște bănuți, nu o să fie o cantitate foarte mare. Acum, depinde și de voi dacă să fiți prevăzători. Cărțile ne arată posibilitățile. Acum ce faceți voi, depinde de fiecare. Magicianul, dat fiind că se află lângă 3-ul de spade, îmi vorbește de o energie care, cum să zic eu, ori că vă depășește, face vreo cheltuială care vă depășește vouă bugetul, ori este cineva care în ideea de a urgenta foarte tare lucrurile, e posibil să vă aducă o pierdere de bănuți. O posibilă pierdere sau chiar o neînțelegere financiară. Tind să cred că e vorba de o greșeală care se va face din lipsă de răbdare, din lipsă de analiză. O neînțelegere legată de, nu știu, parteneri de familie, de o investiție care nu va aduce rezultatele dorite sau poate o pierdere rezultată dintr-un conflict legat de bani care pe voi, cum am mai spus, o să vă cam rănească așa, dar cu 7 de bâte se pare că vă puneți așa pe modul defense, pe mod de apărare și vă veți proteja resursele
cât puteți voi de mult și e posibil totuși să rezolvați această situație, posibil, am spus, nu e bătut în cuie, printr-o negociere sau printr-un contract. Asta pentru că voi nu vreți ori să renunțați, ori pur și simplu pentru a vă menține voi pe linia de plutire. Mergem mai departe. Să știți că magicianul aici, eu tind să cred că e vorba de o neînțelegere, ori cu cineva din Gemeni, ori o comunicare înțeleasă total greșit, care vă poate duce pe voi la această pierdere de bănuți. Bun, haideți să vedem. Cei care sunteți într-un cuplu, voi, dragilor, dragi, avem Împărăteasa, zodia Taur, un as de spade și îndrăgostiți, încă o dată zodia Gemeni. Se pare că relația voastră în sine pe parcursul lunii mai nu este una rea, ca să spun așa. Există niște gesturi destul de concrete. Nu știu, vă gătiți unul altuia, vă faceți cadouri practice sau pur și simplu poate vă organizați timpul împreună. Vă organizați timpul împreună și aș spune că se creează așa, un mediu stabil, confortabil, atât pentru familie, cei care o au, cât și pentru partener, da? Unul către celălalt. Ce este foarte interesant este că apare acest as de spade, care îmi vorbește de un dialog sincer. Apare o situație care cere foarte multă sinceritate între voi. O situație care cumva nu se poate rezolva decât sub această formă. O conversație chiar decisivă, aș spune, în care la un moment dat se va lua o decizie importantă cu îndrăgostiții. Nu știu, ori că aflați voi ceva ce nu vă convine, ori ceva se întâmplă, se află niște lucruri sau apare o situație care cere neapărat o clarificare. Iar această clarificare nu poate veni, desigur, decât în urma unui dialog, dar sincer, mare atenție. E adevărat că o să vă schimbe vouă, poate, modul în care vă vedeți relația și asta este adevărat. Dar din câte văd eu aici, voi veți fi puși în situația să alegeți sau să luați o anumită decizie care este importantă pentru relația voastră. Acum, voi vă doriți o relație bazată în primul și în primul rând pe înțelegere, pe acele valori comune. Așa că tind să cred că tocmai acest dialog, această comunicare chiar vă poate ajuta să vă dați seama că dacă există aceste valori comune, se pot rezolva orice tip de situație. Pentru că voi veți fi înclinați să o luați emoțional și să apreciați și părțile bune, poate, ale celuilalt. Așa că va fi o decizie într-adevăr importantă, dar luată cumva influențată, să spunem așa, de ceea ce voi simțiți. Cei care sunteți singurei, voi începeți luna mai așa în forță. Voi începeți luna mai în forță și aș spune că dacă nu sunteți atenți, vă veți implica într-o situație sau relație în care lucrurile nu sunt așa cum par, în care vi se ascund anumite amănunte, informații.
o energie destul de provocatoare la voi cei singurei. Tind să cred că voi recent ați trecut cel puțin pe plan sentimental, ați realizat brusc că o relație nu era potrivită pentru voi. Vreți, poate, nu știu, să schimbați modul în care abordați ori acea relație, ori viitoarele relații. Într-adevăr, aici cineva se oferă să vă ajute, să zicem așa. Sau poate voi așteptați ca ceilalți să aibă inițiativă și să vină, sau celălalt să vină către voi. Asta în loc să acționați voi singurei. E posibil ca voi să vă bazați pe un sprijin extern al unei persoane din exterior care să știți că nu este ceea ce pare a fi și chiar vă poate dezamăgi. Pare rău să spun acest lucru, dar știți cum e. Eu n-am cum să spun ceea ce nu văd. În cazul de față, 7 de spade apare o dezamăgire, o iluzie, o așteptare care vă creează niște așteptări. E posibil ca cine vrea să vă ajute din exterior, pur și simplu să vrea să vă ajute, nu neapărat să se implice într-o relație cu voi. Adică să o facă strict din umanitate, din generozitate și voi să înțelegeți greșit. Posibil și acest lucru. Și cu cât așteptările voastre sunt mai mari și vă loviți de realitate, cu atât durerea e mai mare. Că e posibil ca această energie pur și simplu să aibă o inițiativă umană și nimic mai mult, pe care voi să o interpretați greșit. Așa că, atenție! Bun, haideți să vedem acum și care este mesajul Universului pentru voi, dragilor, din drag pentru luna mai. Mesajul important. Ho. S-au întors două. Haideți să vedem prima. Trecutul a rămas în urmă acum, așa că treci peste frici și peste îndoieli. Chiar și când te simți un pic inconfortabil, un moment, sau poate anxios, anxioasă, vis-a-vis de ce urmează să vină, de fapt, fără să-ți dai seama, te reîntorci la prezent, la acum. Să știi că rugămințile tale recente au fost auzite, iar noi în acest moment lucrăm la ele. Este mesajul Universului, al divinităților, acum fiecare în funcție de ce credință are. Frumos mesaj. Și mai avem unul. A te compara pe tine cu ceilalți nu va face altceva decât să te țină blocat într-un ciclu al vinovăției și al rușinii. Și asta, cum să spun eu, va continua să te separe de toate binecuvântările noastre, pentru că te va face să te simți mic sau mică. Înțelege că fiecare are propria sa călătorie, care de multe ori se petrece în momentele speciale, acele momente divine, care nu sunt deloc întâmplătoare. Va veni și timpul tău. Aici vi se cere răbdare. Răbdare și să nu vă pierdeți nici credința și nici speranța și nădejdea că lucrurile se vor întoarce și
în direcția voastră, lucrurile bune se vor întoarce și în direcția voastră și că nu e necesar să te tot frămânți și să spui, se mai întâmplă, uite și la copiii mei, fac o mică paranteză, mă uit, ce mami, da, uite lucrătărică, nu face mare lucru și ia uite ce bine îi merge și zic, mami, fiecare are drumul său. Noi trebuie să fim mulțumiți pentru ceea ce avem, că suntem sănătoși, că de bine de rău suntem bine, muncim, avem strictul necesar, să ne gândim că sunt oameni care duc greu și care s-ar bucura poate să poată merge sau să poată vedea sau să poată simți. Așa că, dar știți cum e, noi oamenii veșnici nemulțumiți, așa că, dragilor, aveți răbdare pentru că și nu mai vă faceți rău singurei. Vine și timpul vostru. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele generale așa pentru luna mai. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Vă doresc o lună a florilor minunată pe sufletul și pe gândul vostru. Și până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca credința, lumina, pacea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.